Numărul din ce în ce mai mare al cazurilor de pestă porcină începe să îngrijoreze pe localnicii din zonele cu focare. Ei întreabă medicii veterinari și autoritățile locale dacă se va ajunge la sacrificarea în masă a porcilor din gospodăriile aflate în zona de protecție a focarelor. Astăzi, prefectul Carmen Ichim a precizat că nu va emite un astfel de ordin. Nu voi da ordin pentru începerea sacrificării, pentru că această activitate este gestionată de ANSPSA și DSV pe raza județului Buzău, pentru că mi-e groază de ce am văzut în mass media cu ce se întâmplă. Prefer, sunt convinsă că dacă a apărut virusul, nu a apărut decât datorită oamenilor care nu au respectat măsurile în acele planuri de intervenție. Dacă este așa, atunci local, asta am hotărât Direcția Sanitar-Veterinară, și împreună cu instituția prefectului, asta vom face. Cea mai dificilă situație se înregistrează în comuna Vadu Pașii, unde sunt active 5 focare de pestă porcină. În acest moment se conturează ipoteza răspândirii virusului cu bună știință de către samsarii de suine. Autoritățile avertizează că toate persoanele care se fac vinovate de extinderea focarelor vor fi trase la răspundere. Dar oamenii care și-au luat porci din alte medii nepermise, adică s-au bucurat că au plătit în viu mult mai puțin decât este prețul normal, aceia vor avea consecințe. Adică, una, nu vor primi despăgubiri, ba mai mult le vom face și plângeri pentru că așa este normal. Deci, lumea trebuie să-și ia gândul că nu trebuie să respecte legea. În județul Buzău sunt 10 focare de pestă porcină africană declarate în comunele Vadu Pașii, Cochirleanca, Beceni și Balta Albă.